Deci sala cu orgă este, edificiul sălii cu orgă este un monument de arhitectură. Construcția lui a început la sfârșitul anilor 1890 și 4 undeva a început și a fost dată în exploatare în anul 1911, când în acest edificiu a trecut Banca Orășănească. În anul 1974 s-a început reconstrucția acestui edificiu, interiorului, cu scopul de a instala aici o orgă, deoarece Republica Moldova este o țară nu catolică, o țară ortodoxă. Noi nu am avut biserici catolice, catedrale catolice și, bineînțeles, nu am avut nici orgă. Acest instrument care este considerat regele instrumentelor muzicale. Pe atunci era un prim secretar a Partidului Comunist din Moldova, era Ivan Ivanovici Bodiul. Una din fiicele sale a studiat pianul aici la Liceul Ciprian Porumbescu și apoi a făcut facultatea la Moscova, la Conservatorul din Moscova și a studiat orga. Și bineînțeles, venind acasă, nu avea la ce să cânte și atunci acest prim secretar, Bodiul, a decis să instaleze undeva o orgă. Sau, din câte știu eu, s-au propus mai multe variante și s-au oprit până la urmă la acest edificiu al Băncii Orășănești și iată, în anul 1974 s-a început reconstrucția interiorului acestui edificiu pentru a instala orga. Orga noastră este construită în Cehia, în orașul Crnov, la fabrica Riger Klos. Pentru reconstrucția acestei săli a lucrat practic toată ex-Uniunea Sovietică. Aici parchetul este din Carpați, lustrele, candelabrele sunt din Cehia, de la Boema, cristal, fabrica renumită de cristal și multe alte obiecte au fost, adică efectuate, construite cu ajutorul meșterilor din ex-Uniunea Sovietică. În anul 1978, la 15 septembrie, a avut loc primul concert în sala cu orgă, la care, bineînțeles, a participat doamna Svetlana Bodiul, fiica acestui prim secretar. A participat regretata Maria Bieșu, a participat Ion Josan, corul Capela Doina, Orchestra Simfonică a Filarmonicii, pentru că această sală aparținea de Filarmonică. Era ca o sală a Filarmonicii din Republica Moldova. Iată, în acest an este prima dată când se face o reparație capitală a sălii cu orgă. S-a început din subsol, demisol și exteriorul, după care va fi renovată însăși sala. Pentru această renovare, vă dați seama de ce nu s-a făcut până acum, pentru că trebuie foarte mulți bani. Este vorba nu doar de o reparație, ci de restaurare. Pentru că, vedeți și voi că sunt figuri, sunt sculpturi, sunt ornamente. Chestia asta cere restaurare, dar nu pur și simplu vopsire sau... De aceea
sunt și alte prețuri și, bineînțeles, nu s-au găsit până acum bani, statul nostru nu a avut acești bani și pe care ne-a oferit Guvernul României, acest 1.000.000 de euro, din care s-a început reparația capitală, restaurarea sălii cu orgă. Pe parcursul anilor, aici au evoluat foarte mari vedete și din Uniunea Sovietică fosta și, bineînțeles, din Europa, din Statele Unite ale Americii. Orga noastră este de dimensiuni medii, nu este cea mai mare. Cea mai mare, pare mi se află în Germania. Orga, în general, instrument care a apărut prin anul 1670, primul instrument de orgă, în Catedrala Catolică. Deci ea are 4.000 de tuburi, de la 15 cm până la 5 metri tuburile. Se evidențiază și prin faptul din celelalte săli de concerte din Chișinău, prin faptul că are o acustică perfectă. Aici se cântă pe viu, absolut tot, și după cum ne povestea regretata Maria Bieșu, ea, practic, o dată în săptămână era invitată, atunci când se făceau lucrările, era invitată să probeze sala cu vocea. În primul rând că este unicul instrument în țara noastră, o orgă naturală, este unicat, un instrument unicat, care valorează, pot să vă spun, chiar 700.000 de euro. Vă dați seama că un alt instrument muzical în țara noastră mai scump, pur și simplu nu există. Și noi facem tot posibilul ca să-l păstrăm. Avem o singură organistă, din păcate, în țara noastră, acum mai există, Ana Strezeva, care lucrează de la deschiderea sălii cu orgă. Ea a învățat într-o perioadă cu Svetlana Bodiu și au venit împreună. Cel puțin o dată în lună, asta când vine cineva, sau chiar și Ana Strezeva, organista noastră, are un concert, dar avem, pe lângă recital, când e doar orga, mai avem și alte concerte cu orchestră, pentru că sunt compozitori care au scris creații pentru orgă și orchestră. Să zicem, și într-un concert orchestral, da, a unei orchestre sau un concert coral, de muzică corală, participă și orga. Asta e foarte des, la noi permanent orga sună. Din anul 1997, sala cu orgă este instituție concertistică de sine stătătoare. Aparținem de Ministerul Culturii și, bineînțeles, în cadrul acestei instituții sunt câteva colective sau câteva formații artistice și soliști. Printre aceștia, deci este, în primul rând, Orchestra Națională de Cameră a Republicii Moldova, pe urmă este Corul Național de Cameră, condus de Ilona Stepan. Prim dirijor al orchestrei este un violoncelist și mare muzician de talie europeană, internațională, Cristian Florea. Concerte avem foarte multe. La noi, la sala cu orgă, probabil e un repertoriu cel mai bogat și foarte variat. Lansări de carte, lansări de discuri, concerte de jazz. De acum se începe festivalul Johann Sebastian Bach. De aceea eu aș vrea foarte mult să vă rog să faceți un efort și să veniți odată la un concert care v-ar părea vouă că poate să vă trezească un interes. Și sunt sigură că o să mai veniți după asta.